știe. Vorbește, vorbește, fata mea. Știe Dumnezeu, știe și Fecioara Maria, știu și pietrele. Ah, bine, haideți odată ca să terminăm. Vă rog, lăsați-mă să trăiesc. Nu vreau să pierd de mână omenească. Lăsați-mă să mă omoare fiarele mai bine. Sunt o biată fată orfană, nu ucideți o fată orfană, vă rog. Ascultă, fată, nici noi nu vrem să te omorâm, dar nu putem face altfel. Dar de ce, vă rog? Am promis împărătese să-i ducem ca dovadă mâinile tale. Da, înțeleg. Atunci, tăiați-mi mâinile și lăsați-mă să trăiesc. Chiar așa, cu mâinile tăiate. Lăsați-mă să mă ucidă fiarele. Haideți, tăiați-le. Dacă îi tăiem mâinile, noi vom lua răsplata. Fata va muri oricum în 24 de ore. Să o lăsăm deci să moară așa cum dorește. Preamărită, un străin se află aici. El spune că diamantele pe care le-ați comandat sunt gata și vă întreabă ce să facă cu ele. Da, spune-i că îi voi trece să le iau și să le plătesc. Sunt gata diamantele mele? Da, sunt. Bine atunci. Irini, nu te gândi numai la drumul cel greu.
ci gândește-te și la cununa slavei ce te așteaptă la capătul drumului. De data asta nu-mi vei scăpa. Cine e acolo? Vai, cervul strigă ca o femeie. Cine e? Cine ești tu? De ce te afli aici? Te rog, ajută-mă, pentru Hristos, dacă crezi în El, te rog, ajută-mă. Bine, te voi ajuta, dar cine ești tu? Sunt o biată orfană, mama mea a murit și nu mai am pe nimeni în lume, în afară de Maica Domnului. De ce ți ascunzi mâinile? Îmi pare rău, dar eu nu am mâini. Ce ai spus? Nu am mâini, sunt tăiate. Sunt tăiate? De cine? Numai Dumnezeu știe, hoții m-au furat și mi-au lăsat doar crucea aceasta la gât. Trebuie să fie foarte scumpă crucea aceasta, de unde ai luat-o? A fost a mamei mele, mi-a dăruit-o înainte de moarte. Mama ta trebuie să fi fost dintr-o familie aleasă. Acum însă au trecut toate. Îi mulțumesc lui Dumnezeu că nu m-a lăsat. Și nu mă plâng, fiindcă El le știe pe toate. Te admir pentru credința ta în Dumnezeu, după toate prin câte ai trecut. Mi-am pierdut mâinile, dar nu și credința. Îi mulțumesc lui Dumnezeu pentru această încercare. Vino cu mine, te voi lua pe calul meu ca să mergem spre casa mea. Copila mea, crucea ta și hainele pe care le porți arată că provin dintr-o familie aleasă. Spui că mama ta a murit. Cu tatăl tău ce s-a întâmplat? Alte rude nu ai? Sunt singură pe lume. Am promis tatălui meu că nu-l voi face nefericit niciodată. Nu mă voi întoarce lângă el așa fără mâini, niciodată. Irini! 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 Irini, unde ești?
Ai auzit despre fiul ducelui? A refuzat propunerea tatălui meu de a se însura cu mine. Atunci îl voi trimite pe tatăl meu să-i propună să mă ceară în căsătorie. Să sperăm că voi avea mai mult noroc. Eu zic să-l uitați, fetelor, să-l uitați. A ales că să se însoare cu fata care nu are mâini, pe care a cunoscut-o în pădure. Spuneți de fata care nu are mâini și nici părinți? Bineînțeles, se cunună duminica viitoare. Trebuie să aibă mult curaj ca să facă așa ceva. O iubește pentru sufletul ei creștinesc, pentru credința și pentru dragostea ce o are pentru Maica Domnului. Mă gândesc să chem pe toți ducii ca să-mi dea raportul despre ținuturile lor. Va fi o ocazie ca să vedem cât de credincioși ne sunt. Călătorim de o lună încoace ca să aducem mesajul la toți guvernatorii. Ce face împăratul? Și-a pierdut fiica și este foarte trist. Ea a fost omorâtă. E mai bine ca tatăl meu nu mă va vedea fără mâini. I s-a rupe inima în două. Până la urmă mă va uita. De aceea mai bine să nu spun nimic. Preamăritul împărat a ordonat tuturor guvernatorilor săi să poftească la palat și să aducă cu sine raportul despre ținuturile respective. Fiule, sunt prea bătrân ca să fac o călătorie așa de lungă. De aceea cred că e mai bine să mergi tu în locul meu. Dacă vrei tu asta, tată, bineînțeles că voi merge. Tu ce spui, draga mea? Da, bineînțeles că trebuie să mergi. Noi vom rămâne aici și ne vom ruga să te întorci cu bine. Dacă nu ai fi fost însărcinată, te-aș fi luat cu mine. Ți-ar fi plăcut mult acolo. Poate că da, poate că nu. Dacă în timpul cât voi lipsi vei naște copilul nostru, te rog să-mi trimiți un mesager să-mi spună. Da, bineînțeles, fiul meu. Irini, am crezut că nu mă iubește nimeni.
Nu, draga mea, Irini. Nu mai fi așa de întristată. Și eu și mama ta vitregă te iubim foarte mult. Da, într-adevăr, copila mea. Haide, zâmbește, zâmbește. Doamna mea, sunt foarte fericită că vă văd așa de bucuroasă. Sunt atât de fericită de parcă cineva mi-ar fi dăruit lumea întreagă. Împărăteasa mi-a spus că mă iubește. Nu m-am mai simțit așa de bine de când a murit mama mea. Bucuria a pierit odată cu ea. Tată, mama mea vitregă mă urăște. Preamărite, de ce faceți asta de atâta timp? Fiindcă eu cred în Fecioara Preaslăvită și am încredere că a protejat-o și într-o zi o voi revedea. O voi revedea pe fiica mea. O voi revedea. Nu te mai chinui fără rost, dragul meu, fiindcă, din păcate, ea a murit și poate Dumnezeu a dat alinare sufletului ei. Te rog să nu mai mergi la locul acela. Eu cred în Domnul nostru, în Iisus Hristos. Cred că într-o zi se va întoarce și mai cred că Maica Domnului a protejat-o. Am purtat doliu prea mult timp. Nu-mi place să mai vorbim despre moarte. Ceva îmi spune însă că nu a murit, ci că trăiește. Preamărită Maica Domnului, câte zile să mai plâng fără niciun răspuns? Irini! Irini! Înclinați-vă, vă aflați în fața preamăritului împărat. Te ascult. Sunt fiul ducelui din Galia. Am venit să vă dau eu raportul tatălui meu, care este prea bătrân pentru a face așa o călătorie îndelungată. V-am auzit strigând și ne-am întrebat dacă nu cumva aveți nevoie de ajutorul nostru. A sosit Elpidios, fiul ducelui din Galia. Cum este tatăl tău? Bine, am venit eu în locul lui, însă, fiindcă el nu ar fi putut face asemenea călătorie. Este foarte plăcut să ne viziteze la palat un tânăr așa de frumos, ales și cu o educație ca dumneavoastră. De obicei ne vizitează numai oameni bătrâni și urâți. Ce băiat drăguț, chiar de cum de nu s-a căsătorit cu vreo fată până acum? Dar este însurat. Este însurat, spui? Da, este însurat cu o fată care nu are mâini. Am auzit eu bine, fără mâini, ai spus? Da, din păcate, a găsit-o umblând prin pădure, a găsit o fată fără mâini, s-a îndrăgostit de ea și fără să-i pese că are mâinile tăiate, a luat-o de soție. Și când s-a întâmplat asta? Chiar acum un an. Acum fata este însărcinată, iar stăpânul meu a lăsat ordin, când se va naște copilul, să-i trimită un mesager cu știrea. Mulțumesc, poți să pleci acum. Te voi chema și altă dată ca să vorbim despre palatul și lumea de acolo.
Ia, spune-mi, cum se numește soția stăpânului tău? Irini. Înălțimea voastră, împăratul soțul meu este bătrân și urât, iar tu ești tânăr și frumos. Cred că noi doi ne vom potrivi de minune.